Stai. Gata? Da puțin. O secundă, o secundă. Stai să faci Ah, așa. Stai mai răbdare, mă. uite și așa. Slash finger. Stai că fac și așa. Hai și lângă mașini. Ia, așa, așa. Mamă, ce bine arată. Caps lock. Gata, hai că ți le trimit după. Uite camera. Dă-i, Deles. Nu cade jos, a dracu. Oricum a stricat-o. Ah, mă, vine ăștia odată, bă. Mamă, câte poze am făcut. Mamă, ce bine se vede. Da. Hai că cred că vine. Mi-a acceptat. Bă, mie îmi place cum am îmbrăcat pe bune. Și mie. Stai să dau și eu fix Bă, skin. te ești mecher îmbrăcat. Fix skin. Ce îți place, mă, la mine? Da, da. Îmi place ca gulaș cu geanta aia. Blugii și blugii sunt șmecheri. Eu Sigan de la Patriot. Trag așa, gen, să se audă. Dă-te, bă! Vreau să fac Stai, eu. mă, că fac și eu aici cu tine. Stai. Stai, mă, să dencordezi asta. Așa. Ce al dracu? Stai, Dă-te, bă, facem și eu o poză. Da, te-ai și fix în emblema de la Brabus. Stai. Mă dau mai pe aici. Pune-te, bă, sit 2, bă, sit 2. Nu mă las. Mai... Uite așa, mă. Dani Morcano. Cine e? Ajungi. Să mor, mă duc și stau aici, îmi fac la flecat și stau așa. E sit 2. Dacă nu vine ăștia. Stai că mă duc eu cu nocul până la ei. Bă, hai că vine. Vine. Du-te. Și eu scot clipul. Hai de cap. Hai că vorbesc eu, Nu, vorbesc eu. eu vorbesc. Lasă-mă, bă, tu ai mai vorbit la un șef, lasă-mă să mai vorbesc și eu. Spune că suntem doi, dar unul e ascuns. Nu avem voie să mințim că e jaf. Spune că ești doi și unul e în spate la saci. Bună ziua. Da, dați puțin ușa să vă auzim, așa. Blapu Talent de la Poliția Română, ce se întâmplă aici? Este un jaf armat, domnule. Aveți o static? N-avem o static. Cât sunteți în bancă? 2. Om de teren? Nu. Sniper? Nici atât. Undă verde 10 secunde. Unde verde? Bă, eu aici stau, eu aici. Acolo? Îi lasă, Da, bă. îi lasă să intre, dă-i pula mea. Știi cum iau de aici? Unul-i pe cutii, îl văd. Uite el. Îl văd. Îl vezi și tu pe ăla? Da, uite că a crăcănat. Cred că n-a ușa, mă. Bă, deschid-o tu pe asta. La altă. Nu pot să, că e gen, și cum e gen, după, e în intersecție aproape, știi, și trage, e posibil să tragă. Bă, e trage cu pistolul. Da, nu, las. Bă, pe mine nu mă vede.
Bă, dar nu intră, bă, nu intră, mă enervează. Lasă-i. Bine că a deschis ușa. Așa. Așa. Da, am deschis. Dai grijă. M-a luat, bă, Are m-a cu luat. sniper. Are sniper, futul în gât. Hai că plec un clip. Nu pleca, de ce pleci? Stau să mă uit la voi. Vrei să spun unde e ăla? Bă, poți să-ți iei de la mă, că suntem o playeri. Deja a început roleplay-ul. Taci. Bă, vezi că unul e aici după perete, cum ieși. Și mai vine unul. Tot în partea dreaptă. Aici stau până mâine. Bă, vrei să-mi dau revive să vin în bancă? N-ai voie. Bă, vezi că a intrat. Dă-i și ăla. Mort. Bravo, cu nu mai Ce? e nicio. O burtă. Cine e ăsta? Și-a dat revive? Vede, dar... Bă, eu nu ți-am dat? Nu mi-ai dat. Ah. Eu... Mai refacem? Hai, mai refacem o dată? Hai. Hai că am că să-mi bat. Bă, mamă, știi unde stau? Aici stau. Bă, lasă-i să intre. Stai. Lasă-i să intre. Mamă, Bă, cu mă. MG-ul, mă. Aici stau. Eu cu NG-ul stau. Stau aici. Uite-l, vezi că e... M-a văzut? Mamă, trage cu sniperul, cu aia. Nu pot, nu ieși. E gen de bancă ăsta. Îl văd, e după mașină. Ai, bă, cât i-am tras, Pe burtă. mă? Noi n-avem armură, nu-i corect, frate. GG, Bă, da, bro. puteți să nu mai folosiți și voi armura aia? Auzi, bro, dar de unde facem și noi rost de armură? Că noi nu avem. Nu știu, vere. Noi avem. Puteți să nu mai folosiți armura, vă rog? De ce Frumos? Păi Păi nu, Lasă-mă. sunt egale. na. Păi nu Lasă-mă, sunt. hai să mai refacem o dată, închideți ușile. Încă o dată. Da, pe ultima dată. Iar vă batem, bă. Da? Păi dați-vă jos armură. Mamă. Nu mai ieși, că vezi că mă duc au sniper și dacă ești omoară. Mamă. Dați-vă ce draci am. Hai mă, chiar așa vă bat ăia. Taci, mă, Au taci. sniper, coaie! Nici tu nu. Uite, ăla stă cu sniperul. Cărcănează ușa și acum Vrei să-i dau cap cu sniperul? să știi că poți. Nu mai ieși. Hai bă, că eu sunt pe acoperișul unui clip. Mort unul. Hai bă, că-l fut eu acum. Bine că-i trag eu lui ăla de ăsta cu sniper. Dai. Păi zic că asta. Mort. Nu e ăsta, coaie, bă, dar are armura aia. Închid cu revolver. Gata, mort. E mort. Vezi că mai e unul. Nu mai bă, i-am omorât eu pe amândoi. Dă-mi așa pula. Vere. Ia ziceți, bă. Spune că v-a mai venit un sniper. Care a tras? A mai venit un sniper. Vezi că a mai venit un sniper pentru noi. Pe acum am aflat și noi. Acum am aflat. Un sniper, a zis să... Hai să mai facem o dată. Haideți, că sunt șmecheri, haideți. Unde sunt eu? Pe Mazebank. Mamă, coaie, unde e ăsta? Pe Mazebank, coaie. Păi da. Unde dracu ești tu pe Mazebank? Uite mă, dă-te pe la Bună mine. ziua, bună ziua. Bă, lasă-mă pe mine. Bun. N-avem o static, om de teren, avem sniper, Avem sniper. avem sniper, 2 oameni în banc. O static? Nu, Nu. Avem și rupe acum. doesn't exist. Să tragă sniperul un glonțărușă. Nu se poate. Ce? Nu se poate. Da, ăștia calculator să vadă Nu unde că vreți să știți unde e. Nu se trage, nu se poate. Ba da, domnule, trebuie să tragă. Ba nu se poate. Eu te Vor văd, să trag? eu te văd.
Da. Nu trage, nu trage, Domnule, nu să trage. tragă sniperul în conținut. Nu vreau. Tragi când vreau eu. Bă, tu ce faci, bă, acolo ăsta în spate acolo? Bă, vrei să-ți rup creierii, mă? Domnule, Eu zic să nu mai ții sniperul. Hai, undă verde 10 secunde, hai. Îi rup? Îi rup? Nu, fii atent. În 10 secunde, spun eu că să-i. Bă, o să merge stai. Hai, mă, stai să mă... Bă, ieșim cu MG-ul în ei, după ce moare unul. Stai. Ăla mă omoară. Te-a omorât? Hai mă, ieși mă, futus, morți în gât. Ia ieși mă, ieși. Hai să ieșim. Ăla de unde m-a văzut, mă? Am omorât pe unul, bă. Mama, nu... Mă, eu mut clădirea. Mă duc pe Mistring. Gata. Bravo, băi, băi. Bă, flătaia pe Mazebank mă duc. Uite-l acolo, pe casă era. Hai bă, mai facem unul? Hai să Am ne chef să ne facem, batem. dar vezi că ți Haide. se sniperul din 2 secunde. Las că nu mai Mama a rămas aia buguit. Bă, Augustine, și ce facem, bă? După ce fim un polițist. Eu îl bag în mașină. Hai că stau eu aici, lasă-mă stau eu aici. Îl ducem la sindicat să ne dea informații. Bine, Știi unde sunt eu, nu? Ia uite-te pe Mazebank. știu, mă. Stai acolo. Acum, uite mă ăla, pe Mazebank. Mamă, și mă pun pe din first Mamă, person. știi bine. Bă, mamă, știi cum vine acum să apăs click-ul ăsta? Păi tu poți să-l omori. Tu poți să-l omori. Stai aici că acum a plecat. Bă, cum stau ăștia, amor. Bravo, băieți. GG. Bine, L-am omorât? bine, gata. L-am omorât? Acum Nu îi știu. urmărim Denise. Îi urmărim Denise acum. Ia dați-vă mă pe la mine să vezi. Nu, ce bine stăm aici. îi urmărim pe ăștia. urmărim poliția. Hai bă, eu îi cicălesc, le trag în mașină. Ia, hai să ne țin după ei. Îi cicălesc? Da, bă, da. Bă, ce faci, mă? Nu? Ai de 38, ai răpă, cine e ăsta? 49. Sunt 3 din poliție acum? Bă, sunt 3 din poliție, bă! Ups! Dă-i după el, Denise. Uite-mă ce uzvăle. Bapul la poliția română. Bapul la poliția română. Bapul la poliția română. Ia! Poți să-l iei? Jos de mașină, mâinile sus. Bă, Bapul la uite-l bă cum trage, bă, ce RDM, bă. Faci de mult. Aie. Care facem RDM? Coai! Face RDM? Da. Faci RDM. Nici n-am... Dați-vă revive. Para 10. Că faci RDM. Ați făcut RDM. Filmare ai? Ai filmare? Ai filmare? Și tu de ce ți-ai Ai filmare? Ai filmare? Da, școi. Bă, fii atent, auzi? Bă, fii atent, tu te-ai aruncat de la volan, ți-ai scos arma, nu știu de N-ai ce, nimic, da, și ideal ar fi să, na, gen, nu era mafios, puteai să, na, aici să te oprești. Bine, lasă așa, hai. Puteți să iei... Dă-i, mă. Sancționați-mă! Nu, coai, că după ce că aveți noi 7 playeri, lasă-i! Hai bă să urmărim neapărat pe ăștia. Bă, da, s-a buguit asta. La voi nu s-a buguit? Bă, hai că s-au urcat 3 în mașină. Tot. Augustine, vii cu mine? Denise, urcă-te în mașina mea. Ești prost, urcă-te. Hai, mă, repede. Lasă-mă că ea nu pleacă de acolo. Lasă-i, că e straight up.
Fă și tu ceva ilegal. Dar gen, să nu fie chiar așa. Hai după ei, după ei. Pe roșu.